să fie dat. Amin. Sunt un om nevrednic, dar El m-a iubit. S-a plecat spre mine și m-a mântuit. A făcut din mine un copil iubit. Fericirea de la El eu am primit. Cu Iisus de-a pururie plăcerea mea. Lui Iisus de-a pururi îi dau inima. A făcut din mine un copil iubit. Fericirea de la El eu am primit. Cu Iisus de-a pururi e plăcerea mea. Lui Iisus de-a pururi îi dau inima. A făcut din mine un copil iubit. Fericirea de la El eu am primit. Da, El mă iubește cu fierbinte zel. Oricât sunt de sigur că mi-o spune El. Pe un sărman ca mine de pace lipsit, m-a făcut de-a pururi să fiu fericit. Cu Iisus de-a pururi e plăcerea mea. Lui Iisus de-a pururi îi dau inima. A făcut din mine un copil iubit. Fericirea de la El eu am primit. Cu Iisus de-a pururi e plăcerea mea. Lui Iisus de-a pururi îi dau inima. A făcut din mine un copil iubit. Fericirea de la El eu am primit. Pe acel ce-ți face nesentristă, l-ai scăpat de poarta veșnicei pierzări. Deși omii nu ne văd și sunt uimiți, tot